Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. De data asta iarăși cu stand-off. Hai, facem și noi un episod acum. Hai, arm race. O să mă doară capul pe video ăsta, atâta spun. Salut! Albert lângă mine și-a rupt unghia în pământ. Mi-a rupt și mie degetul aproape. Și cu Robert. Așa Robert e cam la distanță acum. Da. Zona 5! Ce? Nu cred că am mai văzut mapa asta vreodată. Peste el. Peste el, că mai ia durere de cap. Gabriel, nu bețel. Nu. Pare că mă conectam. S-a terminat meciul singur, am intrat să facem și o episod și s-a terminat meciul singur în timp ce mă conectam. Ce nebuie ăla? Smoothie. Da, am zis că e cola de la Popsi sau cum se numea. Nu vreau să plecem. Și nu pot să le iau. Da, să nu-l aud. E și tu doar lângă noi. Așa pe video. Tot nu o să mi-e rușu. Mai dau acum? Ma, ce? Miroase bine? Ma, miroase asta. Zi tu de nu e banană. Poți să miroși eu. Ma, ce? Miroase aici. E ca banană, aruncă lângă noi. Nu. Nu e smoothie. Dacă-ți mai rămâne de mie? Cu capac de bere. Dacă-ți mai rămâne de mie? Da. Cineva la turn. Oh, mersi. Dacă mai rămâne. Îl iau de tine. Adu un cuțit. Ok, poftim. Bă, ce n-ai, bă! Bă, să căca smoothie-ul în el. Era smoothie-ul. Noi facem un video. Noi încă așteptăm o fată pe nume Rebecca, care să vină aici și cred că a venit. De ce ne trebuie Ba nu, ca la noi Rebecca? BMW. De ce nu ne-ar trebui? De ce nu ne-ar trebui o fată pe un video? De ce nu facem să dăm mama asta să ia pe casa? E făcut cu banane și nu mai știu ce. A, de-aia are miros de banană. No. Cu banane și căpșuni. Nu cu căpșuni. Bine, s-ar putea să facem un live, băieți și fete. Dar pe video cine se uită? Nu se uită și fete? Băieți pe videourile cu fotbal mai mult. Am o fată grasă care iubește fotbalul. 10% viață și după mă omoră din spate. Ce este? Arm race? Da, e arm race. Nu știu, uita pe ce am intrat. Ce cap mi-a dat. Îți imaginezi dacă e cu shotgun-ul acolo? O să nu mai mănânci bomboana aia, că deja îmi faci poftă și s-ar putea să te mănânc pe tine ca bomboana, Albert. Și bomboana se înghite, nu se mestecă atât de mult. Păi tu doar așa faci. Aia nu-i gumă, omule. Aia nu-i gumă. Tu ești prost! Tu nu ai realizat ce s-a scăpat pe video. Cu D. Ok, o să avem o jurătură. Cred că e primul video în care lăsăm jurătură, dar din cauza că e pentru 200 de abonați. 206 abonați. Tot 200 consider. Ok. 200 de fani. Cărora le place fotbalul, se pare. Știți ghinionul meu cu Benzema-ul de 97? Mi-a mai picat încă o dată azi. Dublură. Vă rog, vorbim română. Să nu mai zică David la 206 abonați, să zică 200. Și la 307 cât crezi că rotunjesc? Poate râște cu 50. Ăsta rotunjești așa. Nu cred că am mai auzit să se rotunjească așa vreodată un număr în viața mea. Da, poate râște. Un număr de la 300 la 456. Că rotunjești atât de mult, nu prea e rotunjirea aia.
Aia nu-i rotunjere. Armiere. Mărire. Unde o să formează aici? Plecă. Cred că mi-a dat cap cu shotgun-ul de 7 ore. Mi-a dat cap tot cu shotgun-ul. Wow. Nu înainte. Eu am zis ceva. Dar să mă uit pe video toate înjurătorile care erau să scape pe video. Și eu pot? Deci dacă scapă una, ești mâncat. Tudor e amuzant, Tudor e persoana comică din video. Da. Și David ce? Persoana care filmează. Și Albert ce e? Persoana proastă care se uită la mine. I-am zis-o, mă, să fie. N-am crezut ceva așa. I-am zis-o, mă. Dar cum îmi zice să în spate? Nu, dar încarc shotgun-ul. Băi, că râde cam mai bine. Toți! De la distanță, de la apropiere e foarte OP. Și dacă... Alo? Nu mă întreba de ce am cântat atât de prost. Prost. Faci sponsorizare la magazine de mâncare? Da. Oricum e favorită mea mâncarea șocolat. Toate cuvânt, față. Să știți că se dă carne gratis. Poate vine pumnul în dinți. Ok, scuze. Cred că toate... Ce? E, după, e un moment când jucam fotbal. Dai mingea, ce-am dat unul din după de cred că am îndoit-o, da? Ok, nu s-a întâmplat nimic. Da, mingea mea tot că e pe garaj. Da, acolo a rămas. Mort! Bun! Nu cred că el a omorât liderul. Super. Ăla nici nu trage. Păi ce se go dacă ai face asta, dacă ai ratat atât de multe cât am ratat eu? Te-ar omoră, ea s-ar întoarce și ți-ar da headshot fără să se uite la tine măcar. S-a schimbat arma deja? Da, că liderul valorează 2 kg. Liderul valorează 2 kg. Adică ăla cu roșu. M-a omorât cu cuțitul, mi-am făcut cuțitul între picioare. Nu? Da. Fac cu cuțitul. Șarlatanule. Dar îmi place ce greu reîncarcă shotgun-ul ăsta. Asta e shotgun, mă gândeam că e dublu de el. Double duel! Da. Alea pistoalele erau Beretta. Da. Double dagger. Care e cuțitul. Cuțitul e double dagger, pistoalele Beretta. Și el a ieșit duet. Wow. E cumva aveau 2 lideri, 2 oameni cu roșu. Că unul se bătea cu mine și unul a făcut ultimul kill. La ei. Nu mă întreba. E foarte suspect. Eu urăsc țânțari. Țânțarii te iubesc pe tine, tu îi urăști. Da. Când ai gagici, ai țânțari. Când ai gagici, nu ai țânțari. Și parcă le duci lipsa. Până în ziua în care vezi că se întorc toți. Cine urăște țânțari, mâna sus. În comentarii o să vedem multe mâini și mulți țânțari. Parcă vezi că în comentarii arată o să... Din țânțari. Da. Apar emoji-uri cu țânțari. Da, să vreau să zic. Era să zic Ebor și Duțu cu țânțari. Nu te întreba de unde sunt numele ăsta din joc. Ce-ai făcut, Robert? Robert! Da. Robert a strănutat. Nu. El a dat mingea în două mașini. A dat.
Da, eu care am nimerit 7 una după alta. Cu aceeași minge, mai ții minte? A, da. Lovitura aia s-a dus din bot în bot. Da. Țing, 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 Și țing, făcea țing. și dublă mașina. Sandstorm! Yay! Harta mea favorită. De ce? Pentru că e cea mai basic hartă. De ce? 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 L-ați primit pe Rivaldo 215. Dar de ce? De ce? O să facem Dar de ce? un De video ce? De ce? mare când vine presezonul. Și la presezon probabil o să vedeți doar asta. Salut și bine v-am găsit la un nou episod și va fi episod de 2 ore jumate. Live mai bine faci. De ce? Care vă ți mai bun? Ăla. Lung. Lungul intră bine în fund. Uite! Mamă. Sunt Counter. Cantă terorist. Dar Counter ce mai poate însemna la tine în afară de Counter terorist? Cantă înseamnă la mine acada. Paste cu ketchup. Uitați-vă la... Oh, paste cu ketchup, nu. Ce căcat e aia? Momentan trece ceea ce mănâncă paste cu sare. Da, paste cu sare. Și ce mai zicea fabrică mănâncă? Paste cu ceapă, cred. Sau cu ce mănâncă? Maioneză era. Cu tună. Cu tună. Bună. Bă, Andrei, dacă vezi video ăsta, te rog, nu mă înjura, dar pe bune. Cine mănâncă paste cu sare? Există un fel. E un fel, dar nu toate. Adică Dacă flashbang-ul, dacă pistolul arată ca... Alată. Mi-a dat 111 damage wow. în 4 hituri. Care pe ce se goie într-unul. David, în Grecia chiar eu preparat cu sare în paste. Cred că în Grecia există un preparat Beretas. Bă, nu există. Ăla mi-a luat pistoalele mele de pe jos doar ca să se ducă să-l omoare pe al meu. Bă. Ce? Îl vreți? Pe ce? Nu. Îl rup? Nici nu rupe, că vreau să-l dau pe centrală mai târziu lui Albert. Care nu-i centrala lui. Îți dau papucul atunci. Papucul meu? Te duci după el. Păi bă, ai 2 șanse. 2 aruncări. Da. Fă-l în 4. Ce? Și nici nu l-am Robert, s-a mișcat bățul singur. Counter terrorist win. Pardon-mă. Ce-a fost mai? Regăitură de nota 3000. 2. Nu. Și Tudor a zis. A zis Davide. A zis 2. A zis da, văd. Tudor, ai zis 2 sau da, văd? Tudor nici măcar nu știa ceea ce spune. I-am dat 65 în vreo 7 gloanțe și el mi-a dat în 2 gloanțe 105. Deci, Robert. el într-un glonț probabil mi-a dat... Deci, eu în 7 gloanțe i-am dat cam 65 damage. Wow. El într-un glonț mi-a dat 105. Cum luăm mingea? O mașină de-a mea, o speriem. După meciul ăsta, după video, adică mergem la ETA? Ce drept trag și eu și inamicul. Că nu era. Da, asta îi urăsc eu pe ăștia, cu armele lor. Uite-te un pic la arma lui și spune Tudor, nu pare a fi de femei toată ziua. Poți să-i fată? Tudor, uite-te la arma asta și spune de nu pare a fi de femei. Îmi pare de sweat. Dă SWAT atât de roz. Pe unde o camuflez pe asta, dacă SWAT-ul se camuflează, mă, normal, când se duce. Dar Până și încărcătorul e roz complet pe spate. Ia uite, când încarcă și ridică încărcătorul următor ca să-l înfigă, e roz complet. ce faceți, mă? Bine că s-a Luneta, roz. Încărcătorul, roz. Arma, roz.
Văd că... Bomba! Bomba e normală. Dezac... Păi n-are cum că e și ăla lantul. A, și n-are nici diffuse kit. N-are nici kit de diffuse, oricum pierdam. După ce că a murit ăla pe bombă, mi-a mai și explodat bomba cu el pe ea. Misto, bomba, stick, Pic, bomba fantastă. Ce bomba fantastică! Nu mă întreba! Mi-a ieșit așa. Te-ai făcut singur. Ce mult! Ia flash acolo! Uite dublu molotov. Dublu mult. Și flash. Care ți l-ai dat singur. Nu, el mi l-a dat. Îmi place cum sar amândoi pe mine și ei se așteaptă pur și simplu. Cu ce i-am dat? Cu ce i-am dat aloia 54 de damage când eu nici nu l-am atins? Cred că i-am nimerit grenada aia. Cu aerul. Bă, poate i-am nimerit grenada, cum ar fi? Păi cred că era ăla. De unde a picat grenada asta? Și eu. De la Dumnezeu. Dumnezeu nu dă cu grenezul pe oameni, el vrea oamenii să trăiască, nu să se omoare. Păi știu cineva. Eu am aruncat grenada din viața reală până la... Da. Da. Și Limba. ești praf. Tomato. Ha, stai să termin asta. Ok, bine. Pa!